cei care doresc o casă nouă și vor să fie în trendul pe care târgurile de toamnă îl propun, iată, aceasta este alegerea noastră. Bine te-a regăsit, Roxana, o să ne reîntâlnim foarte curând și la unul din târgurile care ne schimbă impresia asupra casei și a mobilei în fiecare an. Care este conceptul, de fapt, al acestei bucătării, care nu mai seamănă deloc cu o bucătărie standard? Ideea este să integrezi bucătăria în living, sunt bucătării deschise, să ascunzi cât mai mult din ceea ce nu trebuie să se vadă din living. Plita este complet plană și integrată, iar eu am ales o soluție foarte nouă și cea a robinetului ascuns complet. Blatul este din corian cu chiuvetă complet turnată, în așa fel încât să nu trebuiască să vezi. Deci un fel de compozit în care poți să creezi absolut orice formă. Da. Și este imaculat, are un touch irezistibil. Da, există. Care se curăță și mă închipui că nici nu se distruge în momentul când dai ceva pe el sau nu îl murdărești. E rezistent și e disponibil în foarte multe culori. Noi l-am ales alb pentru că e bucătărie de showroom. Există un concept, deci în ideea toate electrocasnicele ascunse și spațiile de lucru. Există acest corp cu sertare ascunse, cu blat de lucru, cu senzori de lumini, cu prize, în cazul în care această parte este plină de aparate electrice, așa cum trebuie într-o bucătărie. Ascunde cuptorul cu microunde, cuptorul și orice alte aparate pe care le-am putea folosi, frigider în dreapta, congelator în stânga, totul în monobloc, în așa fel încât imaginea din living să fie perfectă. Hai să vedem și cealaltă compoziție. Aici, în sfârșit, putem să vedem regalul de noi materiale MDF lăcuit, inox. Inoxul este, într-adevăr, o apariție foarte curajoasă pentru bucătărie, deoarece te gândești că e rece, dar iată că, folosit ca și accent pe anumite corpuri, chiar este foarte interesant. Da, deci permite această combinație inox cu aluminiu. Poate fi combinată cu culori calde, poate fi combinată cu lemn, poți să o combini cu culori foarte curajoase, poți să o faci verde, depinde de preferințe, sau poți să o faci foarte sobră, foarte rece, combinând-o cu negru. Se numește universal, tocmai din cauza posibilității de a o combina cu orice. Un alt element de atracție îl reprezintă această linie de lumină care te conduce chiar dacă nu a prins corpul central de iluminat în bucătărie, lucru care l-am sezizat și la celălalt model. Hai să spunem modelul vedetă al showroom-ului tău în acest sezon, pentru că acestea prin aranjarea la perete mi se par bucătării oarecum, chiar dacă sunt foarte moderne, în tiparele noastre de bucătărie, în care mobilierul îl aliniem la perete. Acolo, cu insula și cu acel corp monolit, dintr-o dată avem o altă viziune. Am vrut totuși să arătăm că putem face și bucătării clasice, chiar dacă folosim materiale ultramoderne, chiar dacă există 300 de culori de sticlă, chiar dacă avem blaturile de compozit sau coloane de colț pe care le putem lipi. Deci putem face inclusiv compoziții bazate pe funcționalitate, fără să pierdem partea estetică din vedere.
LED-urile pot fi jos sau pot fi puse pe între corpuri, pot fi puse sub lat, deci e alegerea clientului cât de spectaculoasă decide să-și facă bucătăria.